Filmez. Deci înainte cu 2 minute era să mâncăm așa o trădăță micuță, nu? O leac. Dar n-are nic. Noroc am izmele. Priviți ce voi, ceață, gheață și frigul nu-l simțiți, dar totuși. Ia. Băi, Bulina. Băi, tu ești nebun, mai fă de asta. Băi, mai fă de asta. Da. Ați văzut? N-ați văzut? Sau ați văzut? Ai filmat? Da. Oh my god. Da, dar nu prea s-a văzut nimica. Un pic, ne-a fărat. Băi, ai grijă, zic eu, pe aici nu-ți poți urci. Îți garantez mai mult ca sigur. Partea ailaltă nu-ți poți urci. Aș vrea eu. Pe jos. Ha? Pune picioarele pe jos ca să ne... Doamne, băi. Tu ești nebun. Ce coleu? Mamă. Eu nu cred că o să urci, sincer, părerea mea. Dar măcar dacă e să nu urci, să nu ni furi, să nu cădem. Vezi ce ziceam? Până la nu-ți poți. Până la nu-ți poți. Uite că e acolo asfalt, vedem asfalt. Nu-ți poți! Nu poți, de aici gata. Nu poți, mă. Nu merge. Ia, uite-te. Deci merge, da? Opa! Băi, mă duc și eu jos, da, păi tu.